Salutare, dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou tutorial despre Typing Master 11. În primul tutorial v-am vorbit generalități despre program, unde găsiți variantele cu plată, standard, premium și pachetele de licențe pentru școli și firme, de unde să descărcați versiunea free, cum să o instalați. V-am prezentat ce conține programul și o scurtă descriere a cursurilor. În acest video o să încep prin a vă prezenta contorul de tastare Typing Meter și o să abordăm primul curs. Acum haideți să vă spun câteva cuvinte despre contorul de tastare. De aici puteți să setați dacă doriți să pornească cu Windows-ul. Aici veți fi întrebat dacă doriți să porniți contorul de tastare sau dacă nu doriți să pornească. Eu am pus să nu pornească odată cu Windows-ul. Mai jos puteți seta notificări când aveți nevoie de antrenament, iar aici când să luați o pauză și aveți un interval între 30 de minute și 2 ore jumătate. Iar mai jos aveți informațiile de securitate, dacă să vă colecteze cuvinte pentru a vă face rapoarte sau dacă nu doriți, bifați aici și nu vor fi colectate cuvintele dumneavoastră pe care le tastați. Aici este un interval între 200 și 2000 de cuvinte. Acum haideți să lansăm contorul de tastare. A apărut pe desktop. Pentru a putea intra la setări, trebuie închisă aplicația Typing Master. Aici avem setările personale pe care le putem face. Când dorim să luăm o pauză, la ce interval de timp, aveți între 15 minute și 2 ore jumătate. Aici, când să începeți o sesiune de antrenament, la ce interval de timp, aveți între o zi și 30 de zile. Mai jos sunt setările de securitate. Programul are permisiunea de a stoca 1500 de cuvinte populare dificile pe acest dispozitiv. Iar aici, dacă nu doriți să vă analizeze sau să vă colecteze cuvintele dificile, bifați aici. Și dacă nu doriți să fie afișat textul tastat, bifați aici. La setările comune, aici puteți să bifați dacă doriți să pornească programul odată cu pornirea Windows. Iar aici, în cazul în care aveți mai mulți useri, îl selectați pe care doriți să vi-l contorizeze. Aici data de la care ați început să fiți contorizat. Aici este numărul total de apăsări de tastă și aici numărul de taste analizate. Acum haideți să facem un test, să scriem ceva ca să vedem cum funcționează. Aici ne va arăta numărul de cuvinte pe minut. Aici este timpul în care tastăm și haideți să scriem ceva. Ați văzut cum contorizează tot ce scriem și aici în setting putem merge și ne uităm.
numărul total de apăsări de taste și tastele analizate. Cam atât am avut să vă spun despre contorul de tastare. În cele ce urmează, haideți să abordăm primul curs. Acesta este primul curs, se numește curs de tastare rapidă, iar în acest curs veți învăța pe de rost pozițiile tastelor cu litere și punctuația obișnuită, iar după finalizarea cursului veți putea să tastați cu toate cele 10 degete fără să vă uitați la tastatură. Durează între 3 ore și 10 minute și 5 ore și 20 de minute și are 12 lecții. Acestea sunt cele 12 lecții, iar aici în dreapta avem durata optimă a cursului. Și în timpul acestui curs, durata fiecărui exercițiu va fi optimă în funcție de progresul dumneavoastră. Acest lucru vă va economisi timp, garantând în același timp rezultate bune de învățare. Fiecare lecție va dura între 15 și 25 de minute și întregul curs, după cum v-am mai spus mai înainte, durează între 3 ore și 10 minute și 5 ore și 20 de minute. Și acum ar fi cazul să începem cu prima lecție. Prima lecție se numește rândul principal și are 7 capitole. Primul capitol sunt noțiunile de bază, al doilea capitol taste noi, al treilea capitol înțelegerea rezultatelor, al patrulea capitol exercițiu cu taste, aici sunt teste de tastare online, acesta exercițiu cuvinte și exercițiu cu paragrafe. Acum haideți să mergem la primul capitol, la noțiunile de bază. Aici ne învață ce este tastarea la atingere. Ne spune că este o tehnică de tastare mai rapidă și mai precisă, cu toate cele 10 degete, fără a fi nevoie să ne uităm la tastatură. Iar după finalizarea cursului veți ști cum să tastați mai repede cu cele 10 degete, să tastați fără erori și fără să vă uitați la tastatură. Și vă îmbunătățiți și obiceiurile de calcul pentru o ergonomie mai bună. Aceasta însemnând că veți putea să vă tastați documentele, e-mail-urile mult mai rapid, cu mai puține erori, economisind mult timp și făcând tastarea mult mai plăcută. Să mergem mai departe. Aici vă spune despre poziția degetelor. Poziția lor de bază este pe rândul din mijloc a tastaturii, numit și rândul principal, pentru că se poate ajunge ușor la celelalte taste. Și acum plasați degetele mâinii stângi pe tastele A, S, D și F și degetele mâinii drepte pe tastele J, K, L și punct și virgulă și să lăsați degetele mari pe tasta Space, pe bara de spațiu. Și să țineți încheieturile drepte și degetele ușor ondulate. Și vă dau un sfat, vă întreabă dacă simțiți mici denivelări pe tastele F și J, pentru că acestea sunt acolo pentru a vă ajuta să găsiți tastele rândului principal fără să vă uitați la mâini. Să mergem mai departe. Aici ne învață cum să apăsăm tastele. Fiecare tastă este apăsată de degetul de pe rândul principal, care este cel mai apropiat de tasta care vreți să o apăsați.
Și după ce ajunge la o tastă la distanță de rândul principal, degetul trebuie să se întoarcă la tasta atribuită de pe rândul principal. Și vă dau un exemplu cum să tastați litera U. Asigurați-vă că degetele sunt pe rândul principal, mișcați degetul arătător drept de la J la U în sus. Mâna se poate mișca ușor pentru a ajunge mai ușor la litera U. Apăsați apoi litera U cu o atingere rapidă și ușoară, ținând mâna relaxată. Apoi mutați degetul arătător înapoi la tasta de pornire J. Iar bara de spațiu ne spune că majoritatea oamenilor își folosesc degetul mare drept pentru bara de spațiu. Persoanele stângace le este mai ușor să folosească degetul mare stâng. Acum, indiferent de degetul mare pe care decideți să-l folosiți, rămâneți cu el. Nu folosiți niciodată ambele degete mari. Pe următoarea pagină ne dă niște sfaturi cum să învățăm. Să ne păstrăm ochii pe monitor, așa veți învăța mai repede pozițiile cheie dacă nu vă uitați la tastatură în timpul antrenamentului. Aici să țineți încheieturile mâinilor sus, țineți încheieturile sus și drepte când tastați. Așezarea încheieturilor pe suportul tastaturii sau pe birou va crea un unghi inconfortabil, ceea ce face mai dificilă mișcarea degetelor. Acest lucru provoacă erori și vă încetinește. Și ținerea încheieturilor prea sus are același efect de creștere a tensiunii în umeri. Și să vă concentrați pe acuratețe. Credem că o precizie bună este elementul de bază al tastării fluente. Acesta este motivul pentru care veți avea o țintă de precizie pe tot parcursul cursului, iar viteza dumneavoastră se va dezvolta în timp pe măsură ce vei continua să te antrenezi și să începi să-ți folosești abilitățile de tastare zilnic. Sunteți gata de început, dar mai sunt câteva sfaturi pentru dumneavoastră. Să vă mențineți postura relaxată, să stați drept cu coatele aproape de corp. Încercați să mențineți umerii, brațele și mâinile relaxate pentru a evita tensiunea și disconfortul. Luați pauze între exerciții pentru a elibera tensiunea și pentru a vă recăpăta concentrarea. Nu exagerați cu antrenamentul, cei mulți strică. Vă recomand să faceți doar 1-2 lecții pe zi. Și aici, în întreruperea unui exercițiu, pentru a întrerupe un exercițiu, faceți click pe butonul pauză. Și acum să trecem la primul exercițiu. Acesta este, taste noi, rândul principal durează între 3 și 5 minute, în funcție de dumneavoastră. În această lecție veți învăța rândul principal cu tastele aferente, A, S, D, F și J, K, L, punct și virgulă. Aici vă învață cum să așezați degetele, pornind de la degetul mic, plasați degetele mâinii stângi pe A, S, D și F și pornind de la degetul arătător de la mâna dreaptă, plasați degetele mâinii drepte pe J, K, L și punct și virgulă. Aici lăsați
mâinile să se odihnească pe bara de spațiu. Asta este poziția de bază a mâinii. Vedeți că aici vă arată cu culorile aferente fiecarei taste pentru degete. Acum mâinile dumneavoastră sunt în poziția de bază. Și aici vă pune să tastați litera cu degetul mic stâng. Am tastat, excelent. Acum de litera S, litera D, F, acum cu mâna dreaptă, J, K, L, punct și virgulă. Și acum să apăsați cu degetul mare drept bara de spațiu. Grozav, acum puteți începe primul exercițiu și haideți să începem primul exercițiu. Aici avem informații despre exercițiu, cât durează, între 3 și 5 minute, pe baza progresului. Aici este obiectivul de precizie, puteți să vă selectați easy, 90%, intermediar 94% și avansat 98%. Iar aici obiectivul este să învățați și să memorați noile poziții ale tastelor, să dezvoltați atingerea corectă a tastelor cu degetul. Let's begin! Să începem! Aici vă mai dă câteva informații, să tastați secvențele de taste și să urmăriți tasta evidențiată. Aici este tasta evidențiată și să vă uitați la tastatură de pe ecran și la mâini pentru indicii atunci când este necesar. Indiciile sunt aceste buline de pe degete. Bulina va fi pe degetul care trebuie să tasteze următoarea tastă. Aici avem timpul care îl avem la dispoziție pentru a termina exercițiul, iar aici este progresul dumneavoastră. Dacă ajungeți și completați și ultima bară de aici de progres și fără greșeli de scriere, o să aveți rezultate bune sau chiar foarte bune. Cronometrul va începe să curgă când vom face prima atingere de tastă. Haideți să punem degetele pe tastatură la locurile lor și să începem exercițiul. Deci vom începe cu secvențele de taste. După fiecare secvență apăsăm tasta Space. Eu voi face și greșeli ca să vedeți ce se întâmplă. Când faci o greșeală, dacă nu ai apăsat pe tasta care trebuie și ai apăsat pe altă tastă, cum am apăsat eu pe tasta S va fi tăiată și aici va apărea un X, deci este anulată secvența aceasta și va apărea la rezultate la final greșelile și va trebui să o corectăm. Va trebui să apăsăm tasta F. Iar când nu apăsăm o tastă că nu știm unde este, avem într-un interval de 4 secunde, cronometrul se va opri automat. Haideți să continuăm.
Iar dacă vreți să luați o pauză, apăsați aici pe pauză și exercițiul se va opri. Cronometrul se va opri. Acum să continuăm. Iarăși am greșit, iar va fi anulată secvența și va apărea în raportul de final tasta pe care am greșit-o. Cu siguranță nu voi termina în timp acest exercițiu. Vedeți că de fiecare dată apare bulina pe deget pentru tasta care aveți de apăsat. Vedeți aici cum bara de progres se completează pe măsură ce înaintăm în exercițiu. Acum să continuăm, să vedem ce rezultate vor să apară. Iarăși s-a anulat și secvența aceasta.
Nu am terminat exercițiul, acum să vedem raportul de final. Obiectivul de precizie este aproape atins și va trebui să încercăm puțin mai mult. Viteza de deplasare a fost, viteza de tastare a fost amețitoare, dar precizia ta a rămas sub nivelul obiectivului. Aici timpul care l-am avut 5 minute, viteza brută 20 de cuvinte pe minut este bine, precizia a fost de 93%, deci cu 1% mai puțin decât am selectat noi, deci nu ne-am atins obiectivul, iar viteza netă de 18 cuvinte pe minut. Iar aici sunt cheile dificile, tastele dificile. D-ul, J-ul, F-ul, A-ul, L-ul și K, dar este ok. Dacă trecea de această linie, erau dificile, erau aici problematice și vor trebui revizuite. Au mai rămas 5 capitole din lecție, dar o să le abordăm în tutorialul următor, iar pentru asta abonați-vă mai jos. Cam atât în ceea ce privește acest clip, sper că v-a fost de folos. Vă aștept în rubrica de comentarii de mai jos cu sugestii, iar până data viitoare, la următorul clip, nu uita să apeși butoanele de like, subscribe și share. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc sănătate și o zi enervant de bună. Bye bye!